Stimată și iubită Biserică în Domnul Iisus Hristos, stimat Mustafid, vă îndemn spre slava lui Dumnezeu să deschidem serviciul divin de predicare a Evangheliei, intonând spre slava lui Dumnezeu imnul 17. Pentru toți cei ce caută adevărul Tău, luminează-le tu mintea, Doamne, ca să priceapă cuvântul Tău. Amin. Ne încredințăm pe mai departe în mâna Ta și dorim ca numele Tău cel Sfânt să fie binecuvântat și slăvit din veșnicie în veșnicie. Amin. Amin. Sfânta
bucur când mi se zice, haidem la casa Domnului. Și dumneavoastră vă bucurați. Psalmistul se bucura. Feciorul mi-a umplut țara de clopote care trag dimineața și spun, haideți la biserică. Și pe clopote scrie așa, mă bucur când mi se zice, haidem la casa Domnului. Și ne bucurăm că ne-a invitat Dumnezeu și în această dimineață să venim la casa Domnului, să ne bucurăm împreună cu El. O să mă întreb de ce ați venit la adunarea astăzi. I-am venit să văd dacă nu veni Domnul. Fiecare sâmbătă viu să verific dacă nu cumva o veni Domnul. Că de atâția ani așteptam. Eram joi seara pe aeroport în Cluj. Așteptam un avion de la București, cobram și scria așa, avionul de București, trebuia să vină la 7 fără un sfert și era 8 și 10 și nu venit încă. Și scria acolo întârziat. Întârziat. Avionul ăsta întârziat. Și era panoul sus așa și toți care erau acolo, mai mulți bărbați erau, stăteam și ne uitam. Mi-am adus aminte de textul care zice, bărbați galilieni, ce stați și vă uitați? Păi ne uităm că întârzie, Domnul. Și pe când stăteam acolo și mă uitam, nu vedeam nimic afară. Cum era întuneric, bine și odată a scris acolo, o să o șters întârziat și a scris aterizat. Aștept de mult să viu la adunare. Să aud vestea asta, că a aterizat, că a venit Domnul. O mână de oameni din Baia Mare îl așteaptă pe Domnul. Când va veni El, oamenii vor alerga, fiecare la trebul lui. Dar o mână de adventiști vor veni în fiecare sabat să vadă dacă nu cumva a aterizat. Eu de aia. Și până atunci, până va scrie pe ăsta aici, pentru că Ionic nu va scrie aterizat. Până va scrie aici aterizat, avem cuvântul Domnului în care să ne întărim, să ne ajutăm, să ne sprijinim. Fratele Ecran Arpinian spune așa, zice, eu nu încep predica până când adunarea nu are temperatura necesară. Să ne simțim atrași de Cuvântul Lui Dumnezeu, să avem temperatura când putem primi Cuvântul. Cuvântul acesta al Lui Dumnezeu format din legea, psalm și din o serie întreagă de epistole. Știți ce înseamnă epistolă? O scrisoare. Scrisoare către biserica cutare, către cutare. Sunt și scrisori particulare în Biblie. Epistola lui Pavel către Filimon. Putem? Iuda. Ioan scrie, aleasă Doamne. Îți trimite așa ceva. Chiar evanghelistul Luca spune, alesule Teofile, uite scriu, tot ce am cercetat și o trimis o scrisoare lui Teofil, care astăzi este Evanghelia după Luca. S-ar mai putea adăuga și alte scrisori la acestea, le-am primit. Eu m-am gândit astăzi să citesc o scrisoare particulară, scrisă de fratele Ciongoi în 20 aprilie 1988 și se adresează familiei Blutuș. Și v-aș citi această scrisoare. Fratele Ciongoi, puțin sunt tare, îl cunosc, dacă îl putea, pe fratele Ciongoi. Pastor pensionar, după ce a ieșit în pensie, a primit un district, tot Ardeal. Și el avea program și la Media, și unde erau părinții mei, și la Palatca, unde era Andy, și la Baia Mare venea aici, sâmbătă era la adunare și predica aici,
duminică era la Căltău, în fiecare luni era la Firiza și în felul acesta avea grijă de noi. Era așa ca și păstorul nostru. El a citit în Biblie despre păstorul cel bun, nu despre pastorul cel bun, nu despre predicatorul cel bun. El a citit despre păstorul cel bun și încerca să fie un păstor cel bun. O ținut pe la Luca în brațe, a fost acolo când s-a născut căpițul, la Băița. Era păstorul nostru. Și acest păstor a scris o scrisoare părinților mei. Trecem prin diferite situații. În familia noastră a avut un necaz. Tatăl meu, la 64 de ani, s-a îmbolnăvit de inimă. A fost la Târgu Mureș, i-a spus că e o problemă foarte grea. Aici undeva în creier are o venă îngustată care nu permite să-i se alimenteze creierul. Avea 64 de ani și a fost o problemă grea. Fratele Ciongoi simțea împreună cu noi și la bine și la rău și a scris cu această ocazie scrisoarea aceasta. L-a sprijinit în rugăciune, l-a sfătuit și taică m-a mai trăit încă 22 de ani cu aceasta. Aceste sfaturi, aș vrea să vă le citesc, poate că se potrivesc la multă lume. Și dacă nu acum, poate în viitor. Și fratele Ciongoi spunea odată așa, de la mult. Fraților, zice, uitați-i, aproape 12, ca tu să ținea serviciul din lumea. Văd că mulți sunteți obosiți. Și când citești ceva, lumea dar zice, îmi fac datoria și citesc. Fraților, zice, ceea ce vă citesc poate vă vor salva viața. Vor veni situații când viața va fi salvată dacă luați aminte la ceea ce vă citesc. Și așa cum am auzit aseară predica, mântuirea noastră este sigură, atâta timp cât rămânem pe calea aceasta. Mântuirea noastră este sigură, să rămânem pe calea aceasta. Și să vedeți cum arată scrisoarea unui pastor care n-avea nici laptop, nici telefon mobil, nu putea trimite nici e-mail-uri, n-avea nici mașină, umbla cu rata în vremea aceea, dar avea un suflet în care și-l pune în aceste cuvinte. Mult stimată familie Blotor și iubite frate Blotor, special, vă doresc multă pace, sănătate și bucurie în Iisus. Poate că puțin o să mă potignesc, că fratele era maghiar și scria cu greșeli de ortografie în limba română, dar s-a străduit să scrie câteva pagini. Vă fac cunoscut că omul, când ajunge la o vârstă mai înaintată, se schimbă mult, în mai multe privințe. Fratele Ciongoi a trăit 92 de ani. De exemplu, omul în vârstă se hrănește și se înviorează din amintirile frumoase ale trecutului. Eu îmi păstrez în amintire momentele, zilele frumoase petrecute împreună cu mult iubita familia dumneavoastră. Cu drag mă gândesc cum era în familia dumneavoastră, voioșie, armonie și viața spirituală, adică observam o atenție deosebită spre împărăția Domnului, ceea ce m-a făcut pe mine să am o atragere de inimi și aveam o dorință să fim împreună. Și seara stăteam mult și discutam, să culca și maică mea era obosită și când s-a sculat dimineața, fratele Ciongoi spăla vasele. Așa a fost în familia noastră, așa era atmosfera aceasta. Dorința după dumneavoastră o am și în prezent. Însă am observat o schimbare în viața dumneavoastră. Îmi amintesc de spusele dumneavoastră cum vorbeați de momentele petrecute singura, adică cu Domnul acolo în pădure. Am observat o viață spirituală în viața dumneavoastră atunci. Frate Blotor, mulțumesc lui Dumnezeu, deși poate nu vă înțeleg,
Dar Domnul m-a trimis în locul lui să simt cu sufletele aproape ca și Domnul. Cu regret am constatat că de unii n-am fost înțeles. Însă Domnul mi-a dat putere ca să suport și lepădarea și neînțelegere. Am învățat de la Iisus al meu ca să văd în fiecare suflet căzut, un suflet căzut, iar datoria mea este să ajut la ridicarea din situație, poate descurajatoare sau momente de ispitire. În anul 1939 mi-a atras atenția fratele de la diviziune la capitolul 9 din Ezechiel. Numai versetul 4. Fratele Ciomă îmi spune așa, frate Blocur, zice, am vorbit cu fratele Olson și fratele Olson a discutat cu sora mea. Zice, eu am fost al doilea care am auzit și am vorbit despre sora. Fratele Olson a vorbit cu ea și eu am vorbit cu fratele Olson. Și eu am vorbit cu fratele Ciomă. Și zice, frații, mi-au atras atenția la textul acesta din. Trist este că Satana a sărit la ultimul asalt asupra Bisericii Domnului Iisus. Atacul și ținta lui Satan sunt parcă și mai tare ca altădată. Mă rog și stau în rugăciune atât cât se poate ca niciodată. Așa am constatat că este singura cale de scăpare. Ce face un pastor când simte că Satana și-a întețit atacurile să pleacă pe rugăciune în genunchi? Și ce am constatat că este singura cale de scăpare. Fiindcă am trecut prin experiențele din Psalmul 103, versetul 1 la 5. Binecuvintează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvânteze în numele Lui cel Sfânt. De la 1 la 5. Știu și sunt convins că Domnul a văzut lacrimile mele și a auzit strigăturile mele. Psalmul 61, 2 la 4. Am scris acolo. Da? Doi. 2 spre 4. Și m-a iertat și a aruncat păcatele mele în mare uitării. Mica 7, 8 la 19. 8 la 19. Care Dumnezeu este ca tine, care ierți nelegiuirea și treci cu vederea păcatele rămășiței moștenirii tale. El nu-și ține mânia pe vecie, ci îi place îndurarea. Și 19. El va avea iarăși milă de noi, va călca în picioare nelegiuirile noastre și vei arunca în fundul mării toate păcatele. Și a scos sufletul meu din groapa morții. Isaia 38, 17. Ceea ce scrie în Psalmul 103. Prin toate acestea eu am trecut. Și mi-am cunoscut viața mai mult ca oricând și am o liniște sufletească că am fost în gura morții. Și că semnul iertării este că Dumnezeu m-a vindecat. Chiar dacă muream în pace, am pus viața mea în palmele Domnului, știind că Domnul îmi va da viața veșnică. Și când eram în gura morții, știam și eram convins că Domnul va da viața veșnică. Iov 19, 25. Cunoașteți textul. Știu că răscătorător este viu și că se va arăta la zice 19, chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu voi mai avea ca mine, voi vedea totuși pe Domnul. Spunea fratele
Chiar dacă ar fi fost să mor, aveam această convingere. Însă Domnul mai avea un plan cu mine. Doresc și mă rog în fiecare dimineață să mă ajute să caut pe cineva, să cunoască pe Domnul și să aibă viață veșnică. Ioan 17:3. Iubite frate Blotor, nu uita că Domnul v-a cuprins în planul Lui de mântuire. Dar ca să ajungem cineva, ca Domnul trebuie să fie mai mult prelucrat și fasonat. 1 Ioan 3, 1-3. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl, să ne numim copii ai lui Dumnezeu. Și suntem. Lumea nu ne cunoaște pentru că nu l-a cunoscut nici pe El. Preiubiților, acum suntem copii ai lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă. Dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El pentru că îl vom vedea așa cum este. Și versetul 3. Oricine are nădejdea aceasta, în El se curăță după cum El este curat. Când eram în pragul morții, Romelia, adică sora mea, mi-a scris că profesorul, problema sau lecția cea mai grea, profesorul îi dă elevului cu cea mai bună pregătire. Nu uit niciodată ce mi-a scris Romelia. Iubite frate Blotor, eu m-am dus la media să stăm de vorbă, însă nu v-am găsit acasă. Însă nu am renunțat la planul meu. Nu am liniște de când v-am văzut la Sighet și la Sântan. Mereu mă gândesc la dumneavoastră și sunteți în programul meu de rugăciune. Și am deplină încredere în Domnul că mă va asculta și vom ajunge la un rezultat bun. În iarna trecută am avut 2 cazuri, cu mult mai grele decât cazul dumneavoastră. Slava să fie a Domnului cu rezultat minunat. Când am fost a 4-a oră la fratele, marea mea uimire pentru că spunea: frate Ciongoi, sunt complet vindecat. Domnul să fie lăudat. Amin. Avea programe, avea oameni pe listă și urmărea fratele. Și atunci când avea rezultat, zicea: Domnul să fie lăudat. După cum am înțeles, dumneavoastră aveți necaz cu inima. Dacă cineva suferă cu inima și bea, fumează, mănâncă necurat, grăsimea animalică, atunci este adevărat în primejdie. Dar la dumneavoastră, frate Blotor, nu există. Și dacă totuși suferiți cu inima, ceea ce se poate, atunci sunt alte motive. Atunci trebuie căutate motivele și acolo trebuie tratament. Când aveam 40 de ani, eram slăbit fizic, stăteam aproape de groapă. Cineva a spus soției mele că nu am mult și mă îngropă. În anii 1934-1938 am lucrat în Maramureș, singur și tânăr. Am trecut prin multe primejdii. Atunci maramureșenii nu erau ca astăzi. De multe ori am fost umplut cu râie și păduri și prigonit. Fratele Ciongoi s-a scos cu pietre din vișeu. Cu pietre l-a scos. Pus popa să-l arunge cu pietre. Am primit și ulcer la stomac. Frate Blotor, medicii nu m-au putut ajuta. Domnul m-a vindecat în chip minunat, fără medicamente. Din cuvântul Domnului îmi place mult când zice: Domnul a spus. Pe mine mă interesa foarte mult cum a vorbit Dumnezeu muritorii. Ce Domnul a spus? Domnul, cum vorbește Dumnezeu? Sigur că sunt la fel de mai multe modalități cum vorbește Domnul cu noi. În Iov, în capitolul 33, versetul 14, Domnul vorbește ce spune acolo?
Dumnezeu vorbește și spune până la, știți textele, vorbește în vis, vorbește așa, Dumnezeu vorbește în multe feluri. Primul pas, scriu ce m-a vindecat. Ce am făcut să fiu vindecat? Primul pas, Matei 6:6. Ce zice acolo? Și tu când te rogi, intră în odăița ta, încuie-ți ușa și roagă-te Tatălui tău care este în ascuns și Tatăl tău care vede în ascuns va răsplăti. Chiar dacă nu puteți spune Domnului niciun cuvânt, stați în genunchi mult timp, stați liniștiți în tăcere și veți auzi cuvântul Domnului. Cu siguranță El are ceva de comunicat. Dar nu vă grăbiți. Să nu cereți nimic de la Domnul. El știe de ce aveți nevoie. Al doilea lucru, Psalmul 50, 14 și 15. Adu ca jertfă lui Dumnezeu mulțumiri și împlinește zruințele făcute celui prea mult. În timp când stați pe genunchi, gândiți-vă bine ce binecuvântări vă dați. Aveți o soție sănătoasă, scria lui taică. Aici, în Oradea, o soră de 15 ani stă în pat. Și-a tăiat amândouă picioarele. Cu mâinile nu poate să dea nici după un țânțar dacă s-a așezat pe o brasă. Bărbatul ei îi dă de mâncare. În Târgu Mureș, într-o familie, trăiește un băiat de 15 ani. Nu se scoală niciodată, nu vorbește, nu poate mânca. Trebuie îngrijit ca un copil de 4 luni. De 15 ani stă în pat. Într-o familie, un frate mare, voinic, de 10 ani stă în pat. Mănâncă bine. Un bărbat are de 70 de kg. Soția lui îl spală ca pe un copil. Într-o familie era o fată de 17 ani. Mama sau sora lui trebuie să-i mestece în gură și așa să-i dea să mănânce. Frate Blotor, când stai în genunchi, gândește-te la soția, la copii, la nepoți și mulțumește lui Dumnezeu. Iubite frate Blotor, rugăciunea mea stă în a mulțumi lui Dumnezeu și pentru ceilalți. Rugăciunea mea este ca Domnul să facă cunoscut la ei mei și pentru mulți alții să cunoască pe Tatăl și pe Fiul, așa cum scrie Ioan 17:3. Sunt sigur că cei care cunosc pe Domnul au viața veșnică. Astăzi mulți predică despre adevăr, dar pe Domnul îl cunosc puțin. Și frate Blotor, te rog, citește de la Matei 6:25. Nu vă îngrijorați de viața voastră. Roagă-te ca Domnul să vă ajute să îndepliniți Matei 6:12, 14 și 15. Astea sunt rețete de vindecare. Matei 6:12. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și 14. Dacă iertați oamenilor greșelile lor și Tatăl vostru cel ceresc vă va ierta greșelile voastre. Și 15. Dar dacă nu iertați oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru nu vă va ierta greșelile voastre. Ați luat în calcul acest tratament. Eu cred că noi încă nu am ajuns la înălțimea aceasta. Înțeleg de adventiștii de ziua 7-a ca biserica aceasta mai are încă mult de urcat pe scara lui Iacov. Ceea ce doresc și la ei mei
să nu uităm că trebuie să părăsim pământul. Domnul ne pregătește să ne ducă la El. Ar trebui să nu uităm nicio clipă că Domnul se roagă cu noi și când suntem singuri. Stimată familie Blocăr, am o dorință de la Domnul pentru dumneavoastră și pentru ai mei și pentru toată biserica, ca să se realizeze Apocalips 3:19. Eu mustru și pedepsesc pe toți cei care veți, fiți plini de râvnă, dar și pocăiește. Și Luca 21, 34-36. Luați seama la voi înșivă, ca nu cumva să vi se îngreuneze inimile cu îmbulbare de mâncare și băutură și cu îngrijorările vieții acesteia și astfel ziua aceea să vină fără veste asupra voastră. Că ziua aceea va veni ca un colț peste toți cei care locuiesc pe toată fața pământului. Și 36. Vegheați, dar în tot timpul și rugați-vă ca să aveți putere să scăpați de toate lucrurile acestea care se vor întâmpla și să stați în picioare înaintea Fiului Omului. Rămân cu multă iubire, rugându-vă să fim gata de a părăsi pământul. Amin. Amin. Încheiem serviciul de divine, serviciul divin din acest timp al zilei, intonând spre slava lui Dumnezeu și lauda Domnului Iisus Hristos, imnul 844. Și Domnul meu
această zi care Tu ai dorit să te întâlnești cu noi în acest loc. Te rugăm, Tată Bun, în numele Fiului Tău să ne faci conștient de acest lucru și să luăm aminte la toate cuvintele care s-au rostit și care le-am învățat în acest loc. Te rugăm să ne umple cu Duhul acesta. Te rugăm, Tată Bun, să ne dai putere să alegem ce este bine și ce este rău și să nu ne jucăm cu păcat. Te rugăm să ne întărești credința, să ne întărești cu răbdare, cu iubire și cu dragoste care vine numai de la Tine. Amin. Să ne dai putere să simțim plăcere când venim în acest loc. Să ne iubim pe Tine, să Te iubim pe Tine și să iubim semenii noștri. Să facem toate aceste lucruri așa cum le-ai făcut. Dă-ne această putere să trăim în această lume de rândul Ta. Amin. Să fim copii plăcuți înaintea Ta și înaintea oamenilor. Lasă binecuvântarea Ta peste această adunare. Amin. Să fim însuflețiți de Duhul Tău cel Sfânt. Binecuvântează copilașii. Binecuvântează bolnavii acestei case. Amin. Binecuvântează pe toți aceia care s-au descurajat de la cuvântul Tău. Amin. Și ajută-ne ca cu toții să ne întâlnim în Împărăția Ta. Amin. Lăudat și binecuvântat să fie numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amin.